Eu am fost unde ai fost tu, frate. Am fost și Warrior. Am fost și Grandmaster. Am fost și Epic și Legendă, Mythic. Numește-le tu, frate. Vă temeți de Hilda? Vă temeți de Hilda? Hilda? De ce am banat Hilda? Da, da, da. Bă, ești... Bă, cum se banează cu campionul ăla, mă? Că e broken. O să joc ăsta, că am primit la roata norocului un aspect. Enemy is Dată norocul. your team is picking. Bля. Mamă, ce eroi au. Uite, ăla mic și negru, ăla e periculos. Bă, să vedeți și vă faci și când strânge lumină. Your team is picking. Bă, mă nec, frate, fă să beau apă. Da, dar ca la noi... Gușin. Data care e data? Ah, Bă, dar ce-ți place Kagura, mă, care are umbrelă? N-am înțeles niciodată campionul ăla, adică are prea multe butoane, dai odată skill-urile și le mai ai odată sau cum? Ai... O 6 kg. Cât? 26? 6. Bă, ești prost? Cum îl joci, mă, pe ăla? Faza 6. Unde dracu ai butoanele? Mamă. Mă, 26 ești, mă, cațeri. Da, băi. 97. Da, dacă... Eu am crezut că Gușan are multe. Nu, Kagura are mai multe. Mi-am dat seama, 26, ce dracu. Da. Ai un buton de ăla, zi, de le bagi, le înguști, nu? Cum vrei tu. Da, da, da. Eu când am văzut câte sunt acolo, am ieșit, am ieșit din joc. Mă durea degetele, ești nebun la cap să... Nu, dacă ți-ai basat mult pe ultimată, apar încă 3 skill-uri deasupra, adică să alegi care ultimată vrei. de aici cu el, nu joc, frate. Da, serios. Deci, ce e prea greu. Ești nebun, stau să mă uit la butoane pe ce apăs, să nu să mă joc. Ce e asta? Mai bine mă duc pe Warcraft, frate. Acolo știu că le-am pe toate, câte sunt 40, jos în bară. Și le-am pe F-uri, F1, F2, F3. Dar ești de unde, dracu? Am 5 degete și 26 de skill-uri. Du-te, frate, de aici. Ei, blea. deci, legit am lacrimi în ochi, jur. Ia, mamă, e aia care zboară, bă. Nu, asta n-am ce să fac, mă jur. Uite-o, mă, ce faci. Bă, da. Uite-te la ea și tu stă pe lună și plutește, drept, zboară, drept să-i faci. Eu merg, Da, e mort, jur, bă, stai singură că mort, nu pot să joc, frate, stai. Stă pe bă, nu mă pot concentra, jur. dă, frate, încolo eu merg și aia zboară. Unde dracu cisti jocul? Dă-i că stă pe loc, dă-i! S-a deconectat, dă-i! Mamă! Mamă! Mamă, cât noroc am avut acolo, i-a picat curentul. Vezi că e la negru? Mamă, nu mai văd nimic, bă! Bă!
Pe cine a prins acum? Vine acolo. Asta e bună. Mamă, ia uite mă cum dă. What the fuck? Mamă, din toate părțile ați văzut stelele alea. Tot ecranul mi-a acoperit, frate. Ești bine? Ce înseamnă ADK? ADK. Uiși. ADC? Jargilează deamul. Bă, nu văd nimic. Bă, învățați-mă și pe mine expresiile. ADC de la... Adică? De la ce vine ADK? Adică, mă. Serios, nu știi și asta ADK? Da. Când vrei să zici adică. Nu. Adică ce? Ce ai vrut să zici? Stai că-ți spun. Concentrat am pe el. Mamă, dă-i! Mamă, cum l-ai prins. L-am prins în strântoare acolo. ADK asta e personajul de echipă care trebuie să farmeze, adică cel mai bine, care... Adică tot să-l farmează pe el. Să încerc să o mă fac. Nu cred că putem să-i facem dive. N-am înțeles niciodată faza asta. Dive, în engleză, știu că înseamnă scufunzi. Tu unde te scufunzi? Nu are scop. Mama, ai grijă acolo. Mamă, bine jucat acolo Special One. Aveți grijă când normal, corect și după regulament se joacă, frate, la turn, dar tu la faza ai stat între două. Și e interzis din câte am văzut și poți să-ți iei bani. Da, citiți regulamentul și eu am zis că e glumă. Citiți, frate, regulamentul. Bă, The Special One, care joci cu barați, nu mai sta, te rog eu, între două turnuri, că îți iei bani după. Îți dau după link-ul să citești ce zic ăștia. Bă, ești prost? Bă, unde i-a dispărut ăla? L-a mâncat. Cum, mă? Păi și eu cum pot să mănânc? Nu pot. Foarte frumos. Eu am citit pe niște forumuri de pe net că gen la un moment dat când atingi nu știu ce experiențe poți să-ți creezi tu singur magiile. Și eu încă n-am ajuns să creez nicio magie. Știți, în Warcraft când mergi la Buff albastrului? demon albastru, îl iau eu. Bă, voi ce magii personalizate aveți? Chiar sunt curios, că la mănâncă, nu știu, cu Umbrella ce faci. Bă, ești prost, acum mi-am dat seama, deci dacă tu ai 26 de abilități mari, înseamnă că ai 27 cu aia personalizată. Nu îți dau și asta. A, deci n-ai atins nivelul lui... Vin și eu acum, ai grijă de Thor. Vezi că dă Thor în tine. Mamă, ce de Omul negru, unde sunteți? Nu mai văd nimic. Mama, ajută-mă! Uite cum dă cu stele în mine. Păi n-am ajuns să bilibetă. Mamă, cum a dat cu stele în mine. Bă, dar nu înțeleg, mă, frate, Hai, tu lags pe ăla, dar nu arde. Bă, cât de broken e Uranus, what? Bă, dar nici tu nu gândești, mă, uite-te la el, mă, că e de metal și tu iei foc versus metal. Chiar ești... Nu poți să-l ardă? N-ai învățat, mă, slăbiciunile la Pokémon. Dar cum nu poți să-l arăt? Poți să-l Poate, topesc. gen dacă ăsta e din verdeață sau ceva.
Invertează. Dar nu merge, mă, să-l topesc. De ce nu dau damage în el? Băi, uite-te de metal, ești nebun la cap. Tu nu gândești, mă, omule. Eu la lordul, măi. Deci trebuie să mă duc să... Trebuie să o bag pe aia care zboară. Că aia n-are nimic, are doar haine pe aia. Mișcă. Eu la asta. Dacă nu bați pe aia care zboară, n-ați nimic. Vezi că e omul negru? Bravo. Da, bă, aici. Ia uite-l. Mamă. Eu am făcut? Mamă, ce joacă românii ăștia, bă. Eu am făcut Ce tripla? Bă, dar Mamă, eu lordul- am făcut tripla, mă. Luați că vin eu. Luați-i de cât să luați tu, mă, de acolo. Mamă, ce bun. Mamă, ce jos. Golemul, bă. Duceți-vă și luați jos. Mamă, ce... Lați-o mă rămă, golemul. Hai, eu cred că... Bravo. Mamă, tripla, nu te cred. Ia, vine cu ei. Stickerul. Aduc Venea cu stickerul. ei. Dar n-a să-l iei că-i duran. Mamă, să-mi dau. Uite cum trece prin metal. Nu mai lua foc. Roșu, da? Ia uite eu cât scot la baști. Ia uite, tâși. Mamă, Dar să-mi dai cu tu ești fața aia. main Angela cumva? A? Ești main Angela? Da. Mamă, dar cum dai cu aia, bă. Apoi ne-a luat-o ca... ca pușcaș. Pușca săgetătoră. Ce tot. Săgetător. Nu mai dau mă cu foc, mă, că nu merge. Îl arde, mă, uite! Chiar Nu-l dacă e arde. metal. Îl arde, mă, uite! Nu-l arde, mă. Ia uite! Bă, da, Ai nu văzut? ești, mă, nu știi, mă, să joci, mă, lasă-mă. frate. L-am topit, mă, frate. L-ai topit, nu vezi că nu ia foc. Bă, spuneți-mă, vă rog eu. Da, Bă, serios acum. Ăsta care îl joc eu nu-l topește pe tankul ăla? El topește. Independent. Ai văzut prea multe filme cu Terminator, tu zic eu. Bă, dar nu știu ce e, e și o pârlă, crocodil, dinozaur. Băi, nu știu, mă, dar e așa o scârbă că mă uit la el. Acolo a fost vina mea, recunosc, n-am apucat să activez ultima speranță. Ia încoleacă. Haide, mă, că ia. Hai! Haide, hai! Ai gata. Mamă, ce a dat catapulta aia, zici că am controlat-o toți. Nu. Thor, m-a prins Thor, bă. Dă-i faci. Bă, vezi că torul ăla poate să-ți dea stun. Am văzut, Serios? mă, mă prinde, n-am ce să-i fac. Și serios. Nu știu, gen, te bagă în perete, nu știu ce face, te împinge așa. Nu că am citit pe un forum pe internet că e interzis și trebuie să-l refacă, dar acum nu poate să-l scoată. Hai că-mi dau seama. Vine negru pe mine, bă! Hai să terminat. Bă, dar păpușa aia poate să intre în tine, dar... Bă, ești prost, cum ai intrat în el? Dacă aș avea 200 de oameni, ce le-aș spune? Le-aș spune așa. Dragii mei ascultători, nu pot să mă concentrez, am ajuns pe legi și nu știu ce să vă zic. Le-aș spune, dragii mei, aș vrea să nu vă mai luați atât de mult în serios și dispar, subit. Tu, dacă ai avea 200 de oameni, ce le spune?
Dar fi sinceră, nu sta să cugeți și să dai răspunsuri. Like, share, subscribe. Basic white bitch.